Just stai pe live, oh my life Haide 1, 2, 3, 4, 5 Formula 1 Qatar, Formula 1 Kandahar, Formula 1 Dubai, Formula 1 Mumbai, Formula 1 Qatar, Formula 1 Kandahar, Formula 1 Dubai, Formula 1 Mumbai. Replay Atențiune la corpul ei, e numărul 1, 2 și 3 Tot podiumul e al ei. Ce-i al ei, ce-i al ei, ce-i al ei Dar ce-aș mai nouă de cercei? Și-a băgat degetul în gură, înmuiat în băutură, parcă l-a băgat în prăjitură. Nu m-am mai văzut așa figură. Am fetisan